Salutare, eu sunt Ian și astăzi o să facem un mic box opening. Hai să vedem, începem cu niște star drop-uri. Super, să vedem ce pică 100 de coins. Acum, încă unul, să vedem, doar rar. 100 de, nu mai știu cum se numea, coinsuri pentru gin, super rar. 100 de coins, rar, epic, ia să vedem ce primez. Cream că să fie ceva mai mișto. Încă un star drop, rar. Hai să vedem. Ok, bun, hai să vedem. Acum 500 de coinsuri. Ok. Acum star drop-ul. Urmează star drop-ul. Să vedem. Rar. Doar rar. Hai să vedem. Dar 25 de powerpoints-uri. 200 de coinsuri. Super rar. Da, doar super rar. 100 de coins. Și ultimul. Și acesta a fost videoclipul. Mulțumesc că m-ați urmărit și nu uitați să dați un follow și subscribe și like.